Salutare, ritm și bucurie îți trimit de aici, din vlogul meu. Sunt DJ Dodi și sunt super eroul care activează super puterea bucuriei, desigur. Fii atent! Astăzi am promis că o să vin cu un nou experiment muzical și tot ce ai nevoie tu astăzi să faci este să-ți găsești desigur și un asistent, că întotdeauna este mai bine împreună, așa că poți să o chem pe mami, poți să-l chem pe tati, pentru că acest experiment este unul foarte interesant și cu siguranță vă va bucura pe toți. Uite! Ai nevoie de niște pahare, cu cât mai multe, cu atât mai interesant. Eu am ales 4 pahare, sunt pahare simple, da? Ok? Și ai nevoie de niște apă. Am adus mai multă apă, nu știu dacă o să o folosesc pe toată, poți și tu să te pregătești cu mai multă și fii atent ce trebuie să faci. În fiecare pahar de aici, deja am pus aici puțină apă, nu știu dacă tu poți vedea foarte bine, este apă până aici. Ok? Deci am pus puțină apă într-unul, oare ce se va întâmpla? În următorul voi pune puțin mai multă apă. Ia, cam așa. Da? În cel de-al treilea voi pune și mai multă apă. Și, iată, deja am rămas fără apă. Vezi, de aceea e bine să ai mai multă pregătită. Iar pe al patrulea îl voi umple complet. Și ghiși ce se va întâmpla. Ce se va întâmpla este că, am uitat să zic, eu mai am 2 bețe, dar poți să folosești, ca să poți să cânti la ele, trebuie să folosești o furculiță sau o linguriță sau orice ai prin casă, eu am ales 2 bețe. Ok, ce se va întâmpla va fi magic, fii atent. Atunci când le vei lovi, fiecare dintre ele va avea altă tonalitate. Fantastic, nu? Pentru că poți să-ți faci o super trupă folosind doar pahare. Impresionant, ia uite. La la la. Vezi? La la la. La la la. Ce e asta? Wow! Falsează puțin, dar nicio problemă, noi ne descurcăm pentru că suntem super creativi, nu-i așa? Și începem să cântăm. M-am încurcat. Poate tu te descurci mai bine, cu siguranță te vei descurca mai bine. Eu o să încerc să exersez talentul de a cânta la pahare. Te invit să faci și tu același lucru. Și până ne reauzim, îți trimit, bineînțeles, ritm și bucurie. Pupici pentru pitici! Pa!